Seara bună! Bună ziua! Bine v-am găsit și bine v-a regăsit. Dragi prieteni, am seara sau mult dimineața, când o să vedeți filmarea asta, eu mă joc la ora 1 sau nu știu cât e ceas acum, Tuning Club Online. Se găsește pe magazin player pe telefoane și da, mi-am făcut mașină faină, că cu COVID-19, bă. Hai să dăm drumul. Intrăm cu români. Hai să vedem dacă ne găsește români. Bun, trebuie să ajutăm un picuț. Da, și nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați dacă vreți. E gratis, nu-i cu bani. Nici jocul nu-i cu bani. Încă le-i fain. Oh, avem ceva. Români aici. Avem Daro, Mihai, nu știu ce. Nu băga seama scrisul albastru care mi apare, e de la registrare. Seara bună, băieți! Sper să nimeresc cu cineva care e român aici. Auziți? Salut, băieți! Salut, salut! Leu, mă auzi? Da, vreau să aud. Deschide-te, rog, o țără capota să văd ce piese ai tu. Fain jocul ăsta, mă. Puteți dacă vreți să intrați și voi, dar găsiți acolo și e online. Ai piese bune, dar explică-mi și mie care e aia pentru viteză, care e semnul ăla? Eu am observat bossule. Toate bune. Ia ce mașină Am ăla. înțeles, dar zic ăla Vezi la level viteză, 7 la unde mașină. arată aia de turbo, Sunt de alții volane, de trebuie să ajungi la arietire. level 50. Apoi vezi tu mașini acolo tunate, hai de capul meu, mamă. Ia. Unde arată la mine acum 450. Deci aia e pentru viteză. Fii atent aici cât Da, aia sunt caii. 450, de acolo pleacă mai departe. vezi cât îți aici. Am înțeles, Dacă vă uitați atent, ăsta cu roata asta albă de aici, ăsta are level 50. Uitați-vă numai ce mașini au. Stai că deschid și eu capota. Pe bara de sus, aici unde este camera asta, și camera are dronă. Faci poză, faci ce vrei. Hai că ne-o băgat în cursă. Facem o cursă. Dă-i încă, băi, boule. Te întorci. Mă întrece ăsta cu galben. Nu te-ai mai dus. Da, să-și pula. Nu mă întreci. M-am dus ca nebunul. Și am câștigat. Viteza ai Locul întâi. 161. Numai dacă nu a ieșit. Răcire Mai vine unul. 121. Nitro 128. Și volanul 129. Locul întâi, vezi? Robert, maimuța. Sunt bunicele sau ar trebui ceva să mai cresc și altele să mai scad sau? De piese văd eu aici una verde, aia e bună. Care e aia? Că la mine nu mi-arată că e verde când băgam acolo să tunez acolo. Asta la galerie, la tobele astea ce e aici. Am înțeles. Aia asta
Asta prima iară ăsta are bun, asta cu roșu ți stricată. O repar eu, nu e o problemă. Mamă, ce intrat în ăla. Leu. Restul e ok, e ok. Nu, mersi frumos. Urmara, nu știu ce. Sebastian. Dar numai aici ce-am rămas. Sebastian, Curmar sau ce ăla. Leu. Hai că mă duc să mai bag câteva ceamantane, că am crezut că e destul atâta, dar văd că mai trebuie să Bagă-i, plană, bă, dacă poți să-i bagi, bagă-i. Dacă ți-am dat cerere și când o să intru, o să intru direct în numele tău. Auzit? Nu, a rămas 3. 1. Ești eu. Înțelegem dacă mai găsim pe cineva. Nu joacă nimeni la ora asta, e numai 12 ceasul noapte. Uite, găsim una aici. Ia, cine vine pe la mine primește ceva. O ieșit. Hai să intrăm pe asta la altă. Da, e fain jocul ăsta, e fain. Da, intrați în grup, intrați online, intrați pe bombe, faci mai mulți bani ca să-ți cumperi mașina. Curse, oi, bugăție. Aici sunt mai mulți. Seara bună! Nu cred că mă auzi nimeni. Nu am ajuns cu întrebări. Poate trebuie să mă duc. Mai este că mereu s-a cădat jocul ăsta. Vezi. Tu ce mă cu nitro de tema ta. Să vede că mereu s-a cădat la voi, așa-i? Așa, revenit. Nu prea mult. Denisa. Denis. Boss. Da, bine mă, ce să vă zic eu, vă las aici, jucăm data viitoare, dacă vă place nu uitați să apăsați pe butonul de like și ne auzim data viitoare, pa, pa!